va avea când? Te vei pleca la cer. Atunci vei fi liber. Vei fi la Tatăl la cer. Pentru că aici pe pământ avem de luptat. Aici pe pământ avem de călătorie. Rugați-vă și pentru mine. Începe iarăși o săptămână de evangelizare cu fratele Livian Sine. E săptămâna văslinilor. Și avem luptă iarăși o săptămână. Să mergem în lupta Evanghelie. Suntem trimiși de frați slujitori care mergem să lucrăm pentru Evanghelia Domnului. Frații mei scumpi, din luna lui decembrie, cum a trecut luna lui decembrie, stăteam câte 20 de patru. S-a întors 170 de suflete. Din dragoste și s-a vindecat 17 suflete. Dumnezeu a făcut vindecări la el. Dacă ar veni Domnul în momentul ăsta, ar fi cel mai fericit om de pe fața să vină dacă se duce. E o bucurie mare. Și de ce? Bucuria ta este ce? Aici pe pământ, ne-a dat Domnul pentru mine. Dumnezeu ne-a dat să ne folosim de El, dar nu ne duce. Vineri seara a fost la cel mai ideolog om, îl chema, cum îi sunteți voi romii, îl chema Șapă, doarme pe saltea de bani. Și m-am uitat la el, am poză cu el. Vă spus că îl cunoaște toată Europa, îl cunoaște Cortoloneacă, mafia de la Deguș, de la Galas, de la peste tot. Și m-a chemat să mă rog pentru el. Și mi-a spus, eu dorm pe saltea de bani. Mi-a spus o oameni cam atât. Și a spus, vezi, să mă rog. A spus, roagă-te pentru mine, ca să mă pocăiesc. Nu știu dacă Dumnezeu mă ia pe mine. Am făcut cel mai rău, cel până la cremă a spus. Să țin oameni legați, să decapitez oameni, să-ți puși tineri pentru bani. În 96 făcea trafic de copii. El lua de urmăria copii de 4 ani, 5 ani și ducea în loc. Îi trimitea la America pentru inimă, pentru plămâni, pentru futare. Știi ce a spus la omul ăla? Dar numai mâna lui Dumnezeu, El poate să te iartă. Dar cum să te pocăiești? Dumnezeu poate să iartă, dar să nu mai faci. Știi ce nu iartă, Domnul, frații mei? Ura împotriva Dumnezeu. Aceea nu va ierta Dumnezeu. Dacă ești împotriva Duhului Sfânt, nu vei fi iertat. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să rămână niște oameni credincioși ca David. Amin. Când striga David și spunea, ascultă, Doamne, strigătele mele și ia aminte la rugăciunea mea. În dimineața aceasta,